Când am fost în țară, acum am vorbit cu un frate și îmi spunea dânsul, Dumnezeu mi-a dat în puterea credinței să văd multe vindecări. Și zic, spune-mi un exemplu de vindecare care s-a făcut. Și deci eram undeva la masă să mâncăm. Și la masa vecină era patru erau la masă și unul avea o umflătură de un inci la deget, așa crescut un nos. Și m-a uitat la el și m-a zis, bă, ce are, ce umflături, ce au crescut acolo? Și îmi spune Domnul, du-te și rogă-te pentru el că eu îl vindec. Apoi când vezi o umflătură așa de un inci, ok? Și spune Domnul, du-te la masa aia și rogă-te că eu îl vindec. Îți trebuie credință acolo. Și de ce m-am sculat de la masă? Și foarte, zic, dar cum a fost inima ta? Ai avut așa o cercetare? Nu, am crezut pe Domnul pe cuvânt. M-am sculat și am mers. Și i-am salutat pe cei de la masă și zice, îmi dai voie să mă rog pentru tine, pentru mâna ta? Și ăla zice, da, mânca. Și cu mâna asta la o pus-o pe masă, așa, cu umflătura aia, așa de un inci. Și zice, rog-te. Și era cu mâncare aici, cu mâna aia altă. Și zice, am pus degetul, m-a întrebat, ce ai făcut? Am pus degetul pe umflătură. Și am spus, în numele Domnului Iisus, intră înăuntru. Și m-a apăsat așa. Și s-a dus umflătura înăuntru. Și am făcut așa, degetul ca și celelalte, la fix. Și el a sărit și, domnule, ce ai făcut? Cum? Unde a intrat? Ce s-a întâmplat? Sunt programat la operație să-mi tai un os care a ieșit din ăsta moale, a ieșit de acolo. Ce ai făcut? Deci m-am rugat în numele Domnului Iisus. Auzi, am apăsat și a spus, în numele Domnului Iisus intră înăuntru. Ce au făcut ăilalți? Ăilalți de la masă, i-au luat mâna, se uita ăsta la asta. Domnule, e o minune. Și unde s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Deci asta este în numele Domnului Iisus. Că Dumnezeu lucrează și azi. Și e un băiat tânăr.